Salutare lume! Astăzi am să vă prezint acest amplificator. Prima dată am să-i fac un test de sunet și pe urmă am să vă arăt ce piese are înăuntru. Oricum are piese de calitate, oricum acest amplificator este de putere mică. Am primit acest amplificator fără butoanele astea de bas, înalte și balans. Așa, deci amplificatorul funcționează perfect. Uitați, aici este grilajul pentru răcire. Aici în spate, uitați, mufle, deci are un consum destul de mare la rețea, dar nu cred totuși că ajunge la consumul ăla. Uitați și intrările, inclusiv fonul. Eu acum am pornit amplificatorul. Amplificatorul este conectat la o singură boxă, așa că am să pun o melodie. Deci cam ăsta este testul de sunet. Așa, acum am să-l desfac bucăți și am să vă arăt și vouă cam ce piese are înăuntru. Deci până la urmă i-am dat capacul jos. Așa, deci după cum puteți vedea, cam așa arată înăuntru, oricum l-am suflat de praf. Deci la prima vedere se vede că are transformatorul ăsta. Pe aici intră curentul mare, adică la 220. Pe aici iese secundarul. Deci are o singură ieșire bipolară, singur bipolar să spun așa. Aici e foarte ușor de adaptat un alt transformator, deoarece are numai ieșirile astea pe care le vedeți și voi. Aici este puntea de stabilizare. Vedeți, deci are tranzistorul ăsta de stabilizare pentru LED-uri și alte funcții pe care le mai are el. Așa, pe urmă are puntea asta de stabilizare. Are condensatorii ăștia de filtraj. Da, să-i vedeți și voi aici. Deci 6800 de micro pe 42 de volți. Pe urmă mai are o stabilizare aici pe 2 tranzistori cu Zener pentru circuitele de preamplificare, cum ar fi operaționalele. Pe urmă mai are selectorul de canale. Uitați aici cum arată. Pe urmă are circuitele de preamplificare pe partea de fon. Uitați, deci ăsta pe partea de fon este un C4570 și ăsta la alt pentru preamplificare tot un C4570. Pe urmă are niște tranzistori GFET care face partea de muting. Uitați, deci e 2SK246. Deci 4 bucăți aici. Acum partea asta cu etajul final nu se vede, dar am să desfac radiatorul ca să vă arăt și vouă. Așa că de fel radiatorul ăsta este foarte subțire. Mă gândesc că tranzistorii ăștia nu disipă așa multă căldură din cauza că tensiunea de alimentare este foarte mică și tranzistorii sunt puși să fie mai puternici și de asta nu a mai fost nevoie de un radiator foarte mare. Într-un fel, dacă el se poate răci cu acest radiator, deci vă dați și voi seama că tranzistorii oricum sunt de putere mai mare. Aici el a fost prevăzut cu telecomandă, de asta are motorașul ăsta pe butonul de volum. Toți condensatorii sunt de la Elna, are condensatori audio, dar are și condensatorii de la altă marcă. Da, SME. Are ieșirea pe căști, uitați acolo.
Acum am să desfac modulul ăsta de aici. Până la urmă am desfăcut și bordul ca să vă arăt. Prima dată am să vă arăt bordul. Deci după cum se vede, are aici 2 tranzistori la comanda asta pe telecomandă. Sunt niște IC-uri 124. Mai are un condensator aici NEC 5,5V. Așa. Are potențiometrii ăștia care încă mai funcționează foarte bine. Așa. 3 bucăți. Are condensatorii așa. Are un operațional pe corecția de ton. Așa, este un operațional 4558DX. Este un operațional clasic. Mai are încă un selector aici care funcționează pe partea de LED-uri. Aici are un chip quartz care generează o frecvență de 4 MHz. Așa, cel mai probabil că tot ăsta face și comanda pentru telecomandă. Deci probabil telecomanda, receptorul ăla să folosește de acest integrat. Practic integratul ăsta folosește receptorul și prin el să face comanda la telecomandă. Aici mai are niște tranzistori. Așa, uitați și tranzistorii ăștia de aici. Așa, niște bipolari. Cam majoritatea sunt bipolare aici. Uitați alții aici în partea de jos. Ăștia sunt la fel. Uitați, cam așa arată. Deci cam ăsta e panoul de comandă. Acum trec la etajul final. După cum se poate vedea, aici are un circuit operațional, tot un C4570, așa, făcut de NEC. Iar se vede că are condensatori de la Elna, de calitate. Așa, protecția este realizată pe tranzistori. Uitați și tranzistorii finali. Cam așa arată. Sunt tranzistorii originali de la Toshiba. Aici uitați și tranzistorii de preamplificare. Are perechea asta cu 2SC 2705 și ăsta de lângă. Pe urmare, tranzistorii ăștia mici pentru preamplificare, niște 2SC 1845 cu complementarul lui. Pe urmă, etajul driver, uitați, are cu 2SA 965 și 2SC 2235. Uitați și caracteristicile la tranzistorii finali. Cam astea sunt. 80 de W pe capsulă, tensiunea de lucru, puterea care se poate obține de la acești finali, de la o pereche, să spun așa. Am să-l montez înapoi totul și am să-l pun pe osciloscop ca să vedeți și voi cam ce putere are. Și așa o să vă dați și voi seama dacă se merită acest amplificator. Așa o să vedeți și voi dacă se merită să cumpărați acest amplificator. Oricum, la prima vedere se vede că e făcut numai cu piese de calitate. Deci acum am conectat osciloscopul, rezistența și generatorul de semnal la amplificator. Deci pe un singur canal. Acum am să îi dau drumul la semnal. Așa. Uitați aici. Acum am să dau volumul mai tare, să ajung cu el până la pragul de clipping. Și deja am ajuns. Așa. Uitați și curentul, 15V. Asta e valoarea RMS. Rezistența este pe 4 ohmi. Așa, după cum observ, deja s-a încălzit. E cald acum. Deci s-a încălzit chiar bine. Acum am să-l dau mai încet. Uitați așa.
Deci, da, cam asta e puterea ei. La urmă, acum măsor curentul de pe alimentare. Deci, uitați și voi ce tensiune are în curent continuu pe etajul final. 32 de volți pe acești tranzistori. Așa, deci ar veni un plus minus 32 de volți. Condensatorii chiar sunt mai mari, sunt pe 42 de volți, ceea ce este bine. Stabilizarea, să spun așa, deci acum îl pun pe pinul 8, ar trebui să am plus, da, 14 volți, așa. Acum dacă îl pun pe baza de la unul din tranzistorii de amplificare, uitați, deci are 500 de milivolți, deci pe un singur tranzistor, unde o tastă este la masă și una pe baza de la tranzistor. Deci cam asta a fost videoclipul, sper că v-a plăcut și am să revin cu un alt videoclip destul de curând.